Nu este întâmplare că ai ajuns aici. Poate ai deschis această rugăciune într-un moment greu, într-o zi în care ai simțit că ceva apasă peste viața ta, peste casa ta, peste liniștea ta. Poate ai trecut prin prea multe încercări una după alta și ai început să te întrebi de ce nu mai găsești pace. Poate simți că porți o greutate pe suflet, că drumurile se închid, că mintea ți este tulburată și că inima ta a obosit. Dar ascultă cu atenție. Nu ești singur. Nu ai ajuns aici întâmplător. În clipa aceasta, sufletul tău caută lumină, caută ajutor și caută pace. Și tocmai de aceea trebuie să rămâi până la sfârșit și să lași această rugăciune să coboare în inima ta. Nu te grăbi, nu citi în fugă. Respiră adânc și liniștește-ți gândurile. Lasă aceste cuvinte să intre încet în sufletul tău. Pentru că atunci când omul se roagă cu credință și cu inimă sinceră, Dumnezeu lucrează în taină, iar Maica Domnului nu rămâne nepăsătoare la lacrimile celor apăsați, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, Maica Luminii, Maica Milei și ocrotitoare a celor întristați, vin înaintea ta cu sufletul greu și cu inima obosită. Vin așa cum sunt, cu fricile mele, cu durerile mele, cu neliniștile mele și cu toate gândurile care nu îmi dau pace. Tu vezi ceea ce oamenii nu văd. Tu cunoști nopțile în care omul plânge singur. Tu vezi momentele în care cineva zâmbește pe din afară și cade pe dinăuntru. Tu vezi greutatea pe care un suflet o poartă fără să spună nimănui. Maica Domnului, sunt momente când simt că întunericul se apropie prea mult de viața mea. Sunt momente când simt că pacea a dispărut din casa mea, că liniștea a plecat din sufletul meu și că frica încearcă să pună stăpânire pe mine. De aceea vin acum înaintea ta și îți cer ajutor. Acoperă-mă cu cinstitul tău acoperământ. Intră cu lumină în viața mea și rupe orice lucrare rea, orice gând întunecat, orice teamă și orice apăsare care încearcă să mă îndepărteze de pacea lui Dumnezeu. Preasfântă Fecioară, dacă există în viața mea răutate venită de la oameni, vorbe grele, invidie, ură, răutate sau dorințe rele îndreptate asupra mea, nu le lăsa să prindă rădăcină în sufletul meu. Rupe orice întuneric și orice apăsare care mă face să mă simt fără putere. Maica Domnului, curăță-mi mintea de frică, curăță-mi inima de neliniște, curăță-mi casa de ceartă și de tulburare. Nu lăsa întunericul să stea acolo unde trebuie să fie pace. Sunt zile în care omul simte că nimic nu îi merge, că orice încearcă se destramă, că oboseala îl urmărește și că speranța începe să slăbească. În acele clipe, Maică Sfântă, vino și ridică sufletul meu. Ridică-mă din deznădejde. Ridică-mă din frică. Ridică-mă din oboseala sufletească. Ridică-mă din gândurile care mă trag în jos și care îmi fură liniștea. Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, fă să plece din viața mea tot ceea ce nu vine de la Dumnezeu. Fă să se risipească întunericul din mintea mea. Fă să dispară neliniștea care mă apasă. Fă ca pacea lui Hristos să intre în casa mea și în inima mea. Maica Domnului, sunt oameni care poartă poveri nevăzute. Sunt oameni care trăiesc cu teamă, cu tristețe și cu apăsare fără să știe de unde vine. Sunt oameni care au obosit să lupte și să încerce să fie puternici. Astăzi mă număr și eu printre ei. De aceea vin la tine și îți cer să mă ajuți să nu mă pierd în întunericul gândurilor mele. Nu mă lăsa să cad în disperare. Nu mă lăsa să cred că răul este mai puternic decât Dumnezeu. Tu, care l-ai purtat pe Hristos în brațe, adu și peste mine lumina Fiului tău. Adu pace peste sufletul meu și peste cei dragi mie. Adu liniște acolo unde există haos și vindecare acolo unde există rană. Maica Domnului, pune mâna ta sfântă peste casa mea, binecuvântează pereții acestei case, camerele acestei case, oamenii care locuiesc aici și toate lucrurile din jurul nostru. Nu lăsa certurile, răutatea și tulburarea să rămână aici. Fă ca această casă să fie loc de pace și de rugăciune. Fă ca în această casă să intre lumină și binecuvântare. Fă ca orice umbră de frică și neliniște să se risipească. Preacurată Fecioară, sunt momente când omul simte că ceva îl apasă fără motiv, că liniștea îi fuge din suflet și că gândurile rele îl înconjoară. În acele clipe vino și rupe orice legătură cu întunericul. Adu înapoi pacea, somnul liniștit și lumina. Nu lăsa mintea mea să fie stăpânită de teamă. Nu lăsa sufletul meu să fie biruit de disperare. Nu lăsa răutatea lumii să mă transforme într-un om fără speranță. Maica Domnului, roagă-te Fiului tău pentru mine. Roagă-te pentru zilele mele grele. Roagă-te pentru nopțile în care mă simt singur. Roagă-te pentru momentele în care simt că nu mai am putere să merg înainte.
Sunt oameni care au fost răniți de cuvintele altora. Sunt oameni care au trăit ani întregi în frică și tristețe din cauza răutății oamenilor. Sunt oameni care poartă în suflet urmele vorbelor grele, ale trădării și ale răutății. Vindecă, Maică Sfântă, aceste răni ascunse. Rupe din viața mea orice cuvânt rău care m-a urmărit. Rupe orice teamă care a crescut în mine. Rupe orice apăsare care mă face să uit că Dumnezeu este cu mine. Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, adu liniște în sufletul meu chiar acum. Dacă mintea mea este tulburată, liniștește-o. Dacă inima mea este obosită, întărește-o. Dacă sufletul meu este căzut, ridică-l. Ajută-mă să dorm în pace. Ajută-mă să mă trezesc fără frică. Ajută-mă să nu mai trăiesc cu sentimentul că ceva rău mă urmărește. Maica Domnului, fă ca lumina lui Hristos să intre adânc în viața mea și să alunge orice întuneric. Fă ca harul lui Dumnezeu să curețe ceea ce este apăsat și să vindece ceea ce este rănit. Sunt momente când omul se uită în jur și vede numai probleme, numai greutăți și numai oboseală. În acele clipe, Maică Sfântă, amintește-mi că Dumnezeu nu m-a uitat. Amintește-mi că nicio noapte nu durează la nesfârșit. Amintește-mi că lumina lui Dumnezeu poate intra și în cele mai întunecate locuri ale sufletului. Maica Domnului, dacă există în viața mea legături rele, frici adânci, răni vechi sau poveri pe care le port de prea mult timp, ajută-mă să mă eliberez de ele prin rugăciune, prin pace și prin apropierea de Dumnezeu. Nu lăsa răutatea oamenilor să mă distrugă pe dinăuntru. Nu lăsa ura altora să-mi întunece sufletul. Nu lăsa frica să-mi conducă viața. Fă-mă puternic prin credință. Fă-mă liniștit prin rugăciune. Fă-mă luminat prin harul lui Dumnezeu. Preasfântă Fecioară, sunt oameni care simt că au pierdut totul. Pacea, speranța, puterea și bucuria. Sunt oameni care nu mai știu cum să se roage și care au obosit să lupte. Astăzi mă rog și pentru ei, intră în viața celor apăsați și ridică-i. Intră în casele celor tulburați și adu pace. Intră în inimile celor speriați și adu lumină. Maica Domnului, îți încredințez toate fricile mele despre viitor. Îți încredințez toate durerile pe care nu le pot spune nimănui. Îți încredințez gândurile mele cele mai grele și nopțile mele cele mai apăsătoare. Tu, care ești mângâiere pentru cei întristați și nădejde pentru cei căzuți, nu mă lăsa singur. Când mă simt slab, întărește-mă. Când mă simt pierdut, luminează-mi drumul. Când mă simt apăsat, ridică-mi sufletul. Maica Domnului, fă ca această rugăciune să fie începutul unei schimbări în viața mea. Fă ca pacea să intre în casa mea. Fă ca liniștea să intre în mintea mea. Fă ca lumina lui Dumnezeu să rămână în sufletul meu. Și dacă există în jurul meu răutate, invidie sau dorințe rele venite de la oameni, nu le lăsa să aibă putere asupra mea. Acoperă-mă cu mila ta și cu rugăciunea ta, ajută-mă să nu trăiesc în frică. Ajută-mă să nu mă pierd în întuneric. Ajută-mă să-mi aduc aminte că Dumnezeu este mai mare decât orice rău. Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, pune pace între mine și cei cu care sunt în ceartă. Vindecă relațiile distruse. Oprește cuvintele grele și răutatea. Adu iertare acolo unde există ură și liniște acolo unde există conflict. Maica Domnului, nu lăsa sufletul meu să fie biruit de întunericul acestei lumi. Nu lăsa disperarea să-mi fure viitorul. Nu lăsa frica să-mi controleze viața. Fă ca omul care ascultă această rugăciune să simtă că nu este singur. Fă-l să simtă că Dumnezeu îl vede. Fă-l să simtă că cerul încă lucrează pentru el. Preacurată Fecioară, îți mulțumesc pentru toate momentele în care m-ai păzit fără să-mi dau seama, pentru toate pericolele din care am fost scăpat, pentru toate zilele în care am fost ridicat fără să văd mâna care m-a ajutat. Îți mulțumesc pentru viață, pentru respirație, pentru oamenii care încă mă iubesc și pentru fiecare zi în care mai pot spera. Ajută-mă să nu mă depărtez de Dumnezeu. Ajută-mă să aleg lumina și pacea. Ajută-mă să rămân bun chiar și într-o lume grea. Maica Domnului, las peste mine și peste toți cei care ascultă această rugăciune pacea ta sfântă, liniștea ta și binecuvântarea lui Dumnezeu. Rupe orice întuneric din viața noastră. Rupe orice frică care ne apasă. Rupe orice apăsare care ne fură pacea. Și fă ca lumina lui Hristos să rămână mereu în inimile noastre. Amin.